Într-o vilă luxoasă, un băiat de 7 ani începe să se teamă de paharul roz, pe care îl primește în fiecare zi la ora 15 irasă. În timp ce tatăl său ignoră semnele, plânsul înăbușit de pe coridor trezește suspiciunea unui asistent atent. Căutarea răspunsurilor dezvăluie un cocktail toxic, ascuns sub masca unei vitamine pentru copii. În fața pericolului și a manipulării, un om obișnuit decide să înfrunte tăcerea și să salveze o copilărie de la prăpastie. Soarele de după amiază pătrundea prin ferestrele ample ale conacului din cartierul Primăverii, o zonă elegantă din București. Totul acolo respira lux și ordine, de la mobilierul importat până la personalul impecabil uniformizat. În centrul sufrageriei, Bogdan, un băiețel de 7 ani cu părul creț și ochi melancolici, privea cu teamă ceasul vechi, care indica aproape ora 3 după amiaza. Este aproape ora pentru tonicul tău. Dragul meu, a anunțat Veronica, mama sa vitregă, o femeie de 30 și ceva de ani, mereu elegant îmbrăcată și machiată, chiar și atunci când nu avea angajamente. Umerii mici ai lui Bogdan s-au lăsat vizibil. De câteva luni, de când Veronica se căsătorise cu tatăl său, Eduard Munteanu, proprietarul uneia dintre cele mai mari companii de construcții din țară, băiețelul primea zilnic acea vitamină de culoare rozalie care îl făcea să se simtă ciudat, somnoros și confuz. Nu vreau să o iau azi, Veronica. Te rog, a șoptit băiețelul, strângând la piept ursulețul de pluș pe care îl moștenise de la mama sa biologică, Mariana, care plecase în străinătate după divorțul tumultuos, pierzând custodia fiului. Nu fi încăpățânat, Bogdan. Tatăl tău și doctor Mureșanu au fost de acord că ai nevoie de aceste vitamine pentru a-ți îmbunătăți comportamentul. Vocea Veronicăi suna dulce pentru orice observator extern, dar Bogdan percepea tonul amenințător din spatele amabilității forțate. Rareș Negulescu, asistentul executiv al lui Eduard de 5 ani, trecea pe hol purtând documente când a auzit dialogul. S-a oprit discret, observând scena prin ușa întredeschisă. În ultimele luni, observase schimbarea drastică a comportamentului lui Bogdan, înainte un băiețel vesel și plin de energie, acum apatic și constant somnoros. Totul este în regulă aici?" a întrebat Rareș, intrând în cameră cu naturalețe. Perfect, Rareș," a răspuns Veronica cu un zâmbet impecabil, dar ochii ei transmiteau o iritare clară din cauza întreruperii. Doar ora pentru suplimentul vitaminic al lui Bogdan. Pediatrul l-a recomandat pentru a-i îmbunătăți imunitatea și concentrația. Rareș a observat teroarea din ochii băiețelului când Veronica a adus paharul cu lichidul rozaliu. Bogdan l-a privit pe Rareș ca unul care imploră ajutor. Interesant. Nu știam că Bogdan avea probleme de sănătate, a comentat Rareș, încercând să câștige timp în timp ce evalua situația. Nu sunt exact probleme de sănătate. Veronica și-a aranjat rochia, vizibil incomodată. Sunt probleme comportamentale. Divorțul l-a afectat mult pe băiețel, știi? Și cu absența mamei, ei bine, doar urmăm recomandările medicale. Rareș l-a observat pe Bogdan înghițind băutura cu o repulsie vizibilă, în timp ce Veronica îl supraveghea atent, asigurându-se că o va bea pe toată. Câteva minute mai târziu, băiețelul arăta deja semne de somnolență, mișcările sale devenind mai lente, vorbirea tărăgănată. O să-l duc să se odihnească, a anunțat Veronica, luându-l pe Bogdan de mână. Întotdeauna obosește după vitamine, efect normal conform medicului. Când au ieșit, Rareș a rămas în cameră, gânditor. Ceva nu părea în regulă. Îl cunoștea pe Bogdan de când băiețelul avea 4 ani și nu-l văzuse niciodată atât de abătut și speriat ca în ultimele luni, coincident de când Veronica intrase în viețile lor. Eduard Munteanu era un om strălucit în afaceri, dar complet orb când venea vorba de noua sa soție. După separarea dificilă de Mariana, Eduard se scufundase în muncă, lăsând creșterea fiului său din ce în ce mai mult în mâinile Veronicăi, care se prezenta tuturor ca mama vitregă perfectă, mereu preocupată de bunăstarea fiului său vitreg. În acea seară, după o întâlnire târzie, Rareș l-a găsit pe Eduard în biroul său. Trebuie să vorbim despre Bogdan. A început Rareș precaut. Eduard a oftat, trecându-și mâna prin părul cărunt. Dacă este despre comportamentul lui, deja ne ocupăm de asta. Veronica a fost o sfântă, știi?
să-și asume un copil care nu este al ei, să gestioneze problemele emoționale pe care Mariana le-a lăsat. Edward părea sincer convins de bunătatea noii sale soții. Nu ți se pare ciudat că este atât de letargic în ultima vreme? Abia reușește să rămână treaz în timpul zilei, a insistat Rareș. Este adaptarea, Rareș. Dr. Mureșanu a explicat că este normal. Bogdan procesează multe schimbări. Îndepărtarea mamei, noua familie. Edward a luat un pahar de whisky. În plus, vitaminele sunt pentru a-l ajuta să se calmeze. Era foarte agitat, îți amintești. Rareș a ezitat. Cum să pună la îndoială tratamentul fără să pară că depășește limitele? Iskenchi, l-ai cunoscut personal pe acest doctor Mureșanu? A întrebat încercând să pară casual. Edward s-a încruntat. Încă nu am avut timp, dar Veronica se ocupă de toate acestea. A căutat cei mai buni specialiști. De ce întrebi? Pentru nimic în special. Rareș s-a retras realizând că avea nevoie de mai multe informații înainte de a continua acea conversație. Doar mă preocupă, Bogdan. Toți ne preocupă, Edward și-a înmuiat tonul. Dar am încredere în Veronica. Chiar a readus ordinea în casa noastră după haosul pe care Mariana l-a lăsat. Știi cât de dificilă a fost acea perioadă. Rareș a încuviințat, amintindu-și de divorțul turbulent de acum 2 ani. Mariana a fost model și socialită. Părăsise țara după ce pierduse custodia fiului într-un proces în care sănătatea ei mentală fusese pusă sub semnul întrebării. Edward, la acea vreme, își folosise toată influența pentru a-și asigura custodia exclusivă. În dimineața următoare, Rareș a observat discret rutina casei. Veronica ieșea în fiecare dimineață la ore de pilates și prânzuri cu prietenele. Mereu impecabilă, mereu zâmbind pentru fotografiile pe care le posta constant pe rețelele sociale. Bogdan rămânea în grija doamnei Iosefina, guvernanta, care părea să se teamă de Veronica și îi urma instrucțiunile cu strictețe, inclusiv ora sacră a tonicului. În acea după-amiază, Rareș a profitat de faptul că Veronica ieșise la un eveniment caritabil și s-a apropiat de Bogdan, care desena fără prea mult entuziasm în camera de joacă. Ce desenezi, campionule?" a întrebat așezându-se lângă băiețel. Bogdan și-a ridicat ochii obosiți. Nimic important, a răspuns cu voce slabă, acoperind desenul cu brațul. Rareș a cerut cu blândețe să vadă, iar băiețelul a dezvăluit ezitant un desen sumbru, o figură mică înconjurată de nori întunecați, ținând un ursuleț. Ești tu?" a întrebat Rareș cu blândețe. Bogdan doar a încuviințat, cu ochii umezi. Bogdan, poți să-mi spui despre această vitamină pe care o iei în fiecare zi? Cum te face să te simți?" Băiețelul s-a uitat în jur, ca și cum ar fi verificat dacă erau cu adevărat singuri. Îmi face capul greu, a șoptit. Și mă doare burta. Nu pot să mă joc după, vreau doar să dorm. Nu-mi place, unchiule Rareș. Și i-ai spus asta tatălui tău? Bogdan a clătinat din cap. Veronica a spus că dacă mă plâng, mă vor trimite la un internat departe de aici și că vor arunca plușelul. El a strâns ursulețul cu putere. Mama mi l-a dat. Este singurul lucru pe care l-am de la ea. Rareș a simțit un nod în stomac. Situația părea din ce în ce mai tulburătoare. Știi de unde vine această vitamină? Ai văzut vreodată flaconul? Este păstrat în dulapul din bucătăria mică. Veronica îl încuie mereu, dar odată am văzut când o prepara. Este o sticlă transparentă cu lichid limpede, iar ea adaugă ceva care îl face roz, a explicat băiețelul. În acel moment au auzit zgomotul mașinii Veronicăi care sosea. Bogdan s-a strâns imediat. Nu spune că am vorbit, unchiule Rareș. Te rog, a implorat băiețelul cu teama vizibilă în ochi. Rareș l-a strâns ușor pe Bogdan de umăr. Poți avea încredere în mine, campionule. Te voi ajuta, a promis, hotărât să descopere ce se întâmpla cu adevărat în acea casă. Asistentul a părăsit camera de joacă cu o greutate în inimă și o certitudine crescândă. Acel tonic vitaminic era în centru la tot și trebuia să descopere ce îi se dădea cu adevărat băiețelului înainte de a fi prea târziu. Rareș a petrecut noaptea căutând informații despre doctor Mureșanu pe care Edward îl menționase. A folosit toate resursele companiei pentru a încerca să localizeze informații despre medic, dar a găsit doar referințe vagi la un pediatru cu acest nume de familie care lucra într-o clinică privată din Pipera.
Niciun registru la Colegiul Medicilor din România nu se potrivea cu descrierea pe care Veronica o oferise lui Eduard. În ziua următoare, profitând că organiza finanțele personale ale lui Eduard, așa cum făcea lunar, Rareș a analizat cu atenție extrasele bancare. Atunci a observat un tipar: plăți recurente către o farmacie online numită Farmacia Online Rapid, care nu necesita rețete medicale pentru anumite tipuri de medicamente. Achizițiile coincideau cu perioadele în care Veronica era singură cu cardul corporativ al familiei. Asta nu are sens, a murmurat el, notând date și valori. În săptămânile următoare, Rareș a stabilit o rutină de observație discretă. A confirmat ceea ce deja suspecta: doză fixă de lichid rozaliu mereu la ora 15. Și Bogdan invariabil se cufunda în somnolență imediat după. Desenele băiețelului, înainte colorate și pline de viață, acum erau predominant întunecate, cu figuri solitare și triste. Într-o după-amiază ploioasă de joi, Rareș a știut că va avea ocazia. Veronica își programase o zi la spa cu prietenele, iar Eduard urma să fie într-o călătorie de afaceri la Brașov. Casa urma să rămână în grija doamnei Iosefina, care, în mod tradițional, își lua 2 ore libere pentru a-și vizita sora bolnavă. Când guvernanta a plecat, Rareș s-a îndreptat discret spre bucătăria particulară a Veronicăi, adiacentă dormitorului principal. Ușa era încuiată, așa cum menționase Bogdan, dar Rareș, după ani de muncă în securitatea corporativă înainte de a deveni asistent executiv, poseda abilități pe care puțini le cunoșteau. În mai puțin de 1 minut a reușit să descui ușa fără a lăsa urme. Interiorul era impecabil, organizat ca tot ce aparținea Veronicăi. Într-un mic frigider a găsit ceea ce căuta: un flacon transparent cu lichid ușor rozaliu, fără etichetă, păstrat într-o cutie cu logo-ul acelei farmacii online. Cu mănuși chirurgicale pe care le adusese în buzunar, Rareș a extras cu grijă o mică mostră într-un recipient sterilizat, având grijă să nu modifice volumul vizibil în flaconul original. A închis totul exact așa cum găsise și a ieșit, încuiând ușa din nou. În aceeași seară, Rareș l-a vizitat pe vechiul său prieten, Carol Marinescu, un farmacist respectat care lucra la Spitalul Floreasca. "Ești sigur că vrei să faci asta, Rareș?" a întrebat Carol, privindu-i flaconul mic pe care prietenul său îl înmânase discret în cafeneaua spitalului. "Dacă această mostră conține substanțe controlate, administrate unui copil fără prescripție adecvată, vorbim despre ceva grav. Tocmai de aceea sunt aici." Carol, a răspuns Rareș, cu îngrijorarea evidentă pe chip. "Acest băiețel se ofilește sub ochii mei. Trebuie să știu ce se întâmplă pentru a-l putea ajuta." "Voi analiza, dar va dura câteva zile pentru un rezultat complet," a explicat Carol. "Voi prioritiza, dar trebuie să fim discreți." Rareș a încuviințat recunoscător și încă ceva a adăugat: "Cunoști vreun pediatru de încredere? Cineva care să-mi poată oferi o a doua opinie fără tam-tam?" Carol s-a gândit un moment. "Dr. Luminița Pescariu. Este specializată în neurologie pediatrică și este de încredere totală. Pot să-ți fac o programare să discuți cu ea?" "Ar fi perfect," a fost de acord Rareș. În dimineața următoare, în timpul micului dejun, Rareș a observat că Bogdan abia atingea mâncarea. "Nu ți-e foame, campionule?" a întrebat casual, în timp ce Veronica citea reviste de decorațiuni, distrată. "Mă doare mereu stomacul dimineața," a răspuns băiețelul cu voce joasă. Veronica și-a ridicat ochii de la revistă. "Este bine, doar e mofturos ca întotdeauna," a spus cu un zâmbet forțat. Nu-i așa, dragul meu?" Bogdan și-a coborât privirea spre farfurie și a încuviințat automat. "Poate ar trebui să-l ducem la medic," a sugerat Rareș. "Durerile de stomac constante nu sunt normale." "Avem deja un medic excelent care se ocupă de el," a tăiat Veronica, tonul ei dulceag abia deghizând iritarea. "Și, cu tot respectul, Rareș, problemele medicale ale familiei nu fac parte din atribuțiile tale." Înainte ca Rareș să poată răspunde, telefonul Veronicăi a sunat. Ea a răspuns rapid și a ieșit în grădină, vorbind încet. Rareș a profitat de ocazie. "Bogdan, e în regulă dacă vin la tine în cameră mai târziu? Aș vrea să văd desenele tale noi," a întrebat pe un ton conspirativ. Băiețelul a părut momentan animat, primul semn de entuziasm pe care Rareș îl văzuse în săptămâni. "Da, funchiule Rareș,"
a răspuns aproape șoptind. Am unele ascunse pe care nu le-am arătat Veronicăi. După amiază, după ce Bogdan a luat vitamina și a fost pus să se odihnească, Rareș a așteptat ca Veronica să iasă la angajamentul ei social și s-a dus discret în camera băiețelului. L-a găsit somnoros, dar încă treaz, strângând ursulețul de pluș. Bună, campionule, a salutat Rareș cu blândețe. Pot să văd acele desene pe care le-ai menționat? Cu mișcări lente, Bogdan a arătat spre o cutie de sub pat. Rareș a tras-o și a găsit zeci de desene, spre deosebire de cele pe care băiețelul le făcea sub supraveghere. Acestea erau tulburător de revelatoare. Figuri întunecate înconjurând un băiețel mic, un pahar cu lichid roz apărea în mod repetat și în mai multe era o femeie cu părul închis la culoare care părea să-l ia pe băiețel. Cine este aceasta? A întrebat Rareș, arătând spre figura feminină. Este mama mea, a răspuns Bogdan cu vocea gâtuită. Visez că vine să mă ia, dar Veronica apare mereu cu paharul roz și mama pleacă. Rareș a simțit un nod în gât. Îi simți lipsa, nu-i așa? Bogdan a încuviințat, lacrimi silențioase curgându-i pe față. Veronica spune că nu mă iubea, că m-a abandonat pentru că eram prea mult de lucru, a șoptit băiețelul. Dar eu nu cred. Ea mă suna în fiecare zi înainte. S-a oprit brusc. Înainte de ce, Bogdan? Înainte ca Veronica să spună că mama mea nu mai voia să vorbească cu mine, a completat cu voce aproape inaudibilă. Unchiule Rareș, această vitamină mă face să uit lucruri. Uneori nu mi-amintesc ce am făcut cu o zi înainte. Și mi-e frică! Mi-e frică să nu uit într-o zi chipul mamei mele. Rareș a strâns mâna mică a băiețelului, luptându-se cu propria emoție. Promit că te voi ajuta, Bogdan. Ai încredere în mine? Băiețelul a încuviințat. Doar nu o lăsa să arunce plușelul, te rog, a implorat strângând ursulețul. Este singurul lucru care mi-a rămas de la mama. În ziua următoare, Rareș a primit un telefon de la Carol. Rareș, trebuie să vorbim personal. Urgent. Vocea prietenului său suna îngrijorată. S-au întâlnit în aceeași cafenea discretă a spitalului. Ceea ce mi-ai adus este extrem de grav, a început Carol, înmânând un plic sigilat. Am găsit o combinație de sedative puternice, benzodiazepine în concentrație ridicată, antipsihotice în doză mică continuă și anticonvulsivante. Acest cocktail nu ar fi prescris niciunui copil în circumstanțe normale, cu atât mai puțin fără o supraveghere spitalicească riguroasă. Rareș a simțit că îi îngheață sângele. Care sunt efectele? Pe termen scurt, somnolență, confuzie, probleme digestive, modificări de dispoziție. Pe termen lung, potențiale leziuni neurologice, dependență chimică, regresiuni cognitive și comportamentale. Carol a făcut o pauză. Rareș, cine primește asta? Fiul șefului meu, a răspuns Rareș cu vocea tensionată. 7 ani administrat zilnic de mama vitregă. Carol a pălit. Aceasta este abuz infantil în forma sa cea mai insidioasă, a afirmat categoric. Sunt dispus să semnez expertiza și să notific Consiliul Profesional. Acest lucru trebuie denunțat imediat. Și va fi, a asigurat Rareș, dar trebuie să fiu strategic. Vorbim despre o familie puternică și o mamă vitregă extrem de manipulatoare. Dacă nu fac asta corect, ea poate distruge dovezile și poate convinge pe toată lumea că inventez totul. Dr. Luminița Pescariu te așteaptă mâine la ora 7 Bumușei, înainte de ora normală de consultații, a informat Carol. Adu tot ce ai. Rareș a mulțumit și a plecat hotărât. În mașină a revizuit mental pașii următori. Știa că a înfruntat pe cineva influent și carismatic, ca Veronica ar fi riscant, dar imaginea lui Bogdan, ofilindu-se zi după zi, nu-i lăsa de ales. Acum trebuia să-și structureze cu atenție o strategie care să-l protejeze pe băiețel, fără a o alerta pe Veronica. O mișcare greșită ar putea însemna pierderea dovezilor și, mai rău, punerea lui Bogdan într-un pericol și mai mare. Cursa contra cronometru începuse. Dimineața era înnorată când Rareș a ajuns la cabinetul dr. Luminița Pescariu din cartierul Dorobanți. Locul era încă gol, cu excepția recepționistei care l-a condus direct în biroul medicului. Dr. Luminița, o femeie de 40 și ceva de ani, cu o expresie senină și o privire perspicace, a ascultat cu atenție în timp ce Rareș prezenta cazul, arătând rezultatele analizei făcute de Carol,
fotografii ale desenelor lui Bogdan și notițe detaliate despre comportamentul băiețelului în ultimele săptămâni. Asta este extrem de tulburător, a comentat ea după ce a analizat toate documentele. Acest cocktail de medicamente nu are justificare terapeutică pentru un copil. De fapt, această combinație specifică este periculos de similară cu o metodă cunoscută sub numele de contenție chimică, folosită inadecvat în unele aziluri și instituții pentru a face pacienții mai gestionabili. Care ar fi impactul pe termen lung? A întrebat Rareș temându-se de răspuns. Fără intervenție imediată, vorbim despre posibile leziuni permanente ale dezvoltării neurologice. Pe lângă efectele psihologice ale abuzului în sine, ea a făcut o pauză. Ai spus că tatăl este complet înstrăinat de situație? Edward este strălucit în afaceri, dar este orb când vine vorba de Veronica. El crede că sunt doar vitamine pentru a-l ajuta pe fiul său să se adapteze la noua familie. Dr. Luminița a oftat. Din păcate, văd cazuri similare mai des decât aș vrea. Agresorul este adesea carismatic și manipulator, creând o fațadă perfectă, care îi înșeală chiar și pe cei mai apropiați. Ea a reflectat un moment. Ai menționat mama biologică? Este complet în afara imaginii? Rareș a ezitat. Mariana a pierdut custodia acum 2 ani într-un proces tumultuos, în care sănătatea ei mentală a fost pusă sub semnul întrebării. Eduard și-a folosit toată influența și resursele pentru a-și asigura custodia exclusivă. Ea a părăsit țara după aceea și, din câte mi-a spus Bogdan, se pare că Veronica interceptează orice tentativă de comunicare între cei doi. Avem nevoie de mai mulți aliați, a concluzionat medicul. Ai acces la foști angajați ai casei? Cineva care a asistat la începutul acestui comportament? Rareș s-a gândit un moment. Rita Sânziana, fosta bonă a lui Bogdan, a fost concediată imediat după ce Veronica a preluat controlul casei. Bogdan era foarte atașat de ea. Găsește această bonă, a instruit dr. Luminița. De asemenea, sugerez să cauți un avocat specializat în dreptul copilului și al familiei înainte de a duce cazul la autorități. Trebuie să ne asigurăm că Bogdan este protejat imediat după denunț. Ai vreo recomandare? Dr. Teodora Alexandrescu. Este implacabilă când vine vorba de protejarea copiilor și cunoaște toate dedesubturile sistemului. Dr. Luminița a notat un număr de telefon. Dar spune-i că eu am recomandat-o. Și Rareș, ea l-a privit serios. Trebuie să acționați rapid. Rareș a încuviințat, simțind greutatea responsabilității. În aceeași după-amiază, a reușit să o localizeze pe Rita Sânziana prin vechi registre ale companiei. Ea lucra acum ca bonă pentru o altă familie în Titan, în zona de nord-est a Bucureștiului. Au convenit o întâlnire discretă într-o piață publică. Rita era o femeie de 50 de ani, cu trăsături blânde și o privire obosită. Când Rareș a explicat că investiga situația lui Bogdan, ochii ei s-au umezit. Știam că ceva nu era în regulă, a spus ea, cu vocea gâtuită. Femeia aceea a venit și a schimbat toate regulile casei. La început erau doar lucruri mici, control asupra alimentației, schimbări în rutină, dar curând a început să-l izoleze pe băiețel, să-l îndepărteze de mine, să ne monitorizeze conversațiile. Când au început vitaminele? A întrebat Rareș. La vreo 2 săptămâni după ce s-a mutat în Conac, chiar înainte de căsătorie, a răspuns Rita. Prima dată a spus că erau vitamine pentru imunitate. Bogdan nu-i plăcea gustul și am observat că devenea somnoros după. Când am întrebat, ea a spus că era un efect normal, că pediatrul știa. Ai observat alte comportamente îngrijorătoare? Rita a ezitat, ca și cum ar fi cântărit ce ar trebui să dezvăluie. L-am găsit pe Bogdan plângând de mai multe ori după ce a rămas singur cu ea. Nu spunea niciodată ce se întâmpla, dar odată am văzut urme de degete pe brațul lui mic, ca și cum cineva l-ar fi ținut cu putere. Rita și-a șters o lacrimă. Când i-am spus domnului Eduard, el a minimizat, a spus că probabil Bogdan se rănise jucându-se. În săptămâna următoare, Veronica a început să răspândească zvonuri că furam obiecte mici din casă. 15 zile mai târziu am fost concediată. Și după concediere ai încercat să menții contactul? De mai multe ori am sunat, am trimis cadouri la date speciale, dar totul era returnat. Odată am reușit să-i găsesc pe Bogdan și doamna Iosefina în parc.
Băiețelul a alergat să mă îmbrățișeze, dar când a sosit Veronica, Rita a clătinat din cap. Nu am văzut niciodată o privire de atâta teamă la un copil. După aceea am primit o somație să mă țin la distanță, susținând că perturbam adaptarea familială. Ai fi dispusă să depui mărturie oficial?" a întrebat Rareș. Pentru Bogdan, fără îndoială, a răspuns Rita cu fermitate. Băiețelul acela este ca un nepot pentru mine. Nu m-aș ierta dacă i s-ar întâmpla ceva și eu aș fi tăcut. Cu această mărturie suplimentară, Rareș a programat o consultație cu avocata recomandată de dr. Luminița Pescariu. Cabinetul dr. Teodora Alexandrescu se află în centrul Bucureștiului, într-o clădire discretă, dar elegantă. Teodora Alexandrescu, o femeie de 60 de ani, cu părul cărunt și o postură fermă, a examinat cu atenție toată documentația pe care Rareș o adunase. Raportul toxicologic, declarațiile, desenele lui Bogdan, fotografiile înainte și după care arătau schimbarea fizică vizibilă a băiețelului. Avem un caz solid pentru o măsură de protecție urgentă, a concluzionat ea, dar trebuie să fim strategici. Familii influențe precum Munteanu au resurse pentru a tărăgăna procese și a manipula narațiuni. Care ar fi recomandarea dumneavoastră? A întrebat Rareș. Vom pregăti 4 linii de acțiune simultane, a explicat Teodora, organizând documentele. În primul rând, o denunțare formală la DGASPC și la Tribunalul pentru Minori și Familie. În al doilea rând, o cerere de măsură protectivă urgentă pentru a-l îndepărta pe băiețel de mama vitregă în timp ce cazul este investigat. În al treilea rând, o solicitare de expertiză medicală rezervată și imparțială pentru a evalua starea actuală de sănătate a lui Bogdan. Și în al patrulea rând, un plan de contenție pentru inevitabila furtună mediatică pe care o va provoca acest lucru. Furtună mediatică? Eduard Munteanu este unul dintre cei mai influenți oameni de afaceri din București. Veronica este o prezență constantă în rubrici mondene și are mii de urmăritori pe rețelele sociale. Teodora l-a privit serios pe Rareș. De îndată ce bomba va exploda, vor mobiliza tot capitalul social și financiar. Veronica va încerca probabil să-ți distrugă credibilitatea, să susțină că ai un fel de vendetă personală sau interes romantic pentru ea. Ești pregătit pentru asta? Rareș nu a ezitat. Nu fac asta pentru mine. Să este pentru Bogdan. Acesta este spiritul corect, Teodora a încuvințat aprobator. Dar trebuie să te protejăm și pe tine. Vreau să documentez detaliat antecedentele tale, relația ta profesională cu familia, să stabilesc clar motivele tale. De asemenea, vom avea nevoie de un plan financiar, deoarece probabil îți vei pierde locul de muncă atunci când acest lucru va ieși la iveală. Realitatea acelei afirmații l-a lovit pe Rareș ca un pumn. Locul său de muncă la Eduard era principala sa sursă de venit, dar amintindu-și de privirea înspăimântată a lui Bogdan, știa că nu avea de ales. Sunt pregătit pentru consecințe, a afirmat. Teodora a zâmbit ușor. De aceea am acceptat cazul imediat când a sunat Luminița. Avem nevoie de mai mulți oameni dispuși să facă ceea ce este corect, chiar și atunci când este dificil. Ea a făcut o pauză. Mai este o persoană pe care trebuie să o contactăm, mama biologică. Rareș a clătinat din cap. Mariana este în afara țării. În plus, procesul de custodie a fost destul de litigios. Chiar și așa are dreptul să știe ce se întâmplă cu fiul ei și strategic poate fi un aliat important. Dacă ceea ce ai spus despre Veronica, interceptând comunicările, este adevărat, Mariana ar putea fi înstrăinată pe nedrept. Cum am găsit-o? Am metodele mele, a răspuns Teodora cu încredere. Între timp continuă să documentez totul și Rareș rămâi extrem de discret. Elementul surpriză va fi cel mai mare avantaj al nostru. În zilele următoare, Rareș și-a menținut rutina normală în conac, observând și documentând în secret. Bogdan continua să primească tonicul zilnic, devenind din ce în ce mai apatic și distant. Într-o după-amiază, în timp ce îl ajuta pe băiețel cu o temă școlară simplă, a observat că avea dificultăți în a-și aminti informații de bază pe care înainte le stăpânea cu ușurință. Unchiule Rareș, a chemat Bogdan încet, în timp ce se chinuia să-și scrie propriul nume. Încep să fiu prost? Întrebarea inocentă i-a frânt inima lui Rareș. Bineînțeles că nu, campionule.
Ești doar obosit, a răspuns, controlându-și emoția. Totul va fi bine, promit. În acea noapte a primit un mesaj de la doctor Teodora. Am găsit-o pe Mariana. Vrea să vorbească urgent. Mâine ora 10:00 biroul meu. Rareș a pus telefonul, simțind un amestec de ușurare și aprehensiune. Piesele se mișcau. Operațiunea de salvare a lui Bogdan era pe cale să intre în faza sa cea mai critică și nu exista loc de erori. Rareș a ajuns la biroul Teodorei Alexandrescu exact la ora 10 dimineața. Inima i-a bătut mai repede când a văzut o femeie elegantă, cu părul șaten așezată cu spatele la ușă. Când s-a întors, nu a existat nicio îndoială. Era Mariana Prado, mama biologică a lui Bogdan. În ciuda celor 2 ani de distanță, ea își păstra frumusețea, care o făcuse celebră ca model, dar ochii ei verzi reflectau o tristețe profundă. Văzându-l pe Rareș, s-a ridicat rapid. Ai grijă de fiul meu, cum este?" a întrebat ea fără ocolișuri. Nu este bine, Mariana," a răspuns Rareș cu onestitate. De aceea suntem toți aici." Teodora le-a făcut semn să se așeze și a preluat cuvântul. Doamnă Prado, în primul rând, vreau să vă mulțumesc că ați venit atât de repede din străinătate. Știu că nu a fost ușor. Când am primit mesajul dumneavoastră spunând că Bogdan este în pericol, am luat primul zbor, a răspuns Mariana, emoționată. Am petrecut 2 ani încercând să mențin contactul cu fiul meu. La început, reușeam să vorbesc cu el la telefon, dar de aproximativ 1 an toate încercările mele sunt blocate. Edward susține că apelurile mele îl tulbură pe băiețel. Credem că există un blocaj sistematic al comunicării între dumneavoastră și fiul dumneavoastră, a explicat Teodora. Face parte dintr-un tablou mai amplu de izolare, pe care Veronica Santos, actuală soție a lui Edward, l-a stabilit. Rareș a împărtășit apoi toate dovezile pe care le adunase. Raportul toxicologic, desenele lui Bogdan, fotografiile care arătau schimbarea fizică a băiețelului, declarațiile. Mariana a ascultat totul cu o oroare crescândă, lacrimi silențioase curgându-i pe față. Știam, a șoptit ea în cele din urmă. Am știut mereu că ceva nu era în regulă. Ultimele dăți când am reușit să vorbesc cu Bogdan, părea diferit, confuz. Dar Edward a insistat că eu eram problema, că instabilitatea mea îi afecta fiul. Despre asta a intervenit Teodora. Am revizuit procesul dumneavoastră de custodie. Există nereguli semnificative, în special în rapoartele psihologice, prezentate pentru a pune la îndoială capacitatea dumneavoastră parentală. Mariana și-a șters lacrimile. Divorțul a fost un coșmar. Edward și-a folosit toată puterea și banii împotriva mea. Deodată eram portretizată ca fiind instabilă emoțional, incapabilă să am grijă de propriul meu fiu. Când Veronica a apărut în viața lui, totul s-a înrăutățit exponențial. Știa exact ce să spună, cum să se prezinte judecătorului. Și după ce ați părăsit țara, a întrebat Rareș, a fost din disperare. Eram distrusă emoțional, financiar. Reputația mea era distrusă. Am acceptat o propunere de muncă în Europa, gândindu-mă că aș putea să-mi refac viața și să lupt pentru custodie în condiții mai bune. Dar niciodată nu mi-am abandonat fiul. Vocea i-a tremurat. Am trimis scrisori, cadouri, am sunat neobosit. Cu timpul am realizat că Bogdan nu primea nimic din toate acestea. Teodora a făcut câteva notițe. Mărturia dumneavoastră ne întărește și mai mult cazul. Avem dovezi de alienare parentală, combinate cu abuz chimic și psihologic. Trebuie să acționăm imediat. Ce se întâmplă acum? A întrebat Mariana. Vom prezenta cazul chiar astăzi la Tribunalul pentru Minori și Familie, cu o cerere de măsură protectivă de urgență. Cu documentația pe care o avem, cred că vom obține o hotărâre judecătorească pentru a-l scoate pe Bogdan din casă și a-l supune unor examinări independente, a explicat Teodora. Prezența dumneavoastră va fi fundamentală pentru a demonstra că există o alternativă viabilă de îngrijire. Voi face orice, a afirmat Mariana. Trebuie să vă avertizez, va fi o bătălie dificilă, a continuat Teodora. Edward și Veronica vor reacționa cu toată forța. Probabil vor încerca să vă folosească din nou istoricul împotriva dumneavoastră. De data aceasta sunt pregătită, a răspuns Mariana cu determinare. Și cel mai important,
Acum am aliați care cunosc adevărul. În timp ce Teodora finaliza pregătirile juridice, Rareș și Mariana conversau într-o cameră adiacentă. Cum este el cu adevărat? A întrebat ea cu vocea gâtuită, în afară de ceea ce arată documentele. Rareș a ezitat, căutând cuvintele potrivite. Bogdan este un băiețel incredibil, cu o forță interioară impresionantă. Chiar și cu tot ce trece, încă are momente de lumină, încă se agață de acel ursuleț pe care i l-ați dat. Plușelul, a zâmbit Mariana printre lacrimi. Încă are plușelul? Nu-l lasă din mână pentru nimic. Este legătura lui cu dumneavoastră. Mariana a încuviințat, emoționată. Mulțumesc că mi-ai protejat fiul când eu nu am putut. Nu voi putea niciodată să-ți mulțumesc suficient. La sfârșitul zilei, Teodora i-a reunit pe toți pentru a-i informa despre proceduri. Judecătoarea Claudia Munteanu a analizat cererea noastră de urgență și a acordat un ordin de evaluare imediată. Mâine la ora 9:00, executorii judecătorești însoțiți de reprezentanți ai DGASPC vor merge la CONAC pentru a-l duce pe Bogdan la o examinare medicală independentă. Măsura protectivă inițială o împiedică pe Veronica să însoțească procedura sau să rămână singură cu copilul până la finalizarea evaluării. Eduard va fi acasă mâine, a comentat Rareș îngrijorat. Asta este intenționat, a explicat Teodora. Vrem ca el să fie prezent pentru a primi notificarea personal și a asista la proceduri. Îi va fi mai greu să nege gravitatea situației când va fi confruntat cu autorități oficiale. Și eu? A întrebat Mariana. Azi pot să-mi văd fiul? Încă nu, a răspuns Teodora cu blândețe. Mai întâi trebuie să-i asigurăm siguranța și să obținem confirmarea medicală a suspiciunilor noastre. Apoi vom organiza o reîntâlnire supravegheată. Este important să urmăm toate protocoalele legale cu strictețe pentru a nu da loc la întrebări viitoare. În dimineața următoare, Rareș a ajuns la CONAC mai devreme decât de obicei. Eduard se întorsese dintr-o călătorie cu o seară înainte și era în biroul său, revizuind documente. Veronica supraveghea aranjamentele casei pentru un eveniment caritabil pe care plănuia să-l organizeze la sfârșitul săptămânii. La ora 9 fix a sunat soneria. Doamna Iosefina a răspuns și a intrat imediat în sufragerie anunțând, vizibil nervoasă, Domnule Eduard, sunt aici executori judecătorești și oameni de la DGASPC. Spun că trebuie să vorbească urgent cu dumneavoastră. Eduard s-a ridicat, confuz. Rareș l-a urmat până la ușă, unde o suită aștepta 2 executori judecătorești, o consilieră DGASPC și o medică care s-a prezentat ca expert judiciar. Veronica a coborât rapid scările, aranjându-și rochia, zâmbetul ei social automat la locul lui. Ce se întâmplă? A întrebat Eduard în timp ce primea documentele oficiale. Domnule Munteanu, avem un ordin judecătoresc pentru a-l duce pe fiul dumneavoastră Bogdan la o examinare medicală independentă. Ca parte a unei investigații privind posibile rele tratamente, a explicat consiliera DGASPC cu fermitate profesională. Eduard a pălit, în timp ce Veronica a scos o exclamație indignată. Asta este o absurditate. Cine ar face o acuzație atât de ridicolă? A protestat ea, vocea crescându-i cu câteva octave. Unul dintre ofițeri a intervenit. Doamnă, prin hotărâre judecătorească, vă este temporar interzis să însoțiți minorul sau să rămâneți singură cu el până la finalizarea evaluării preliminare. Vă rugăm să păstrați distanța conform specificațiilor din acest document. În timp ce Veronica primea notificarea, fața ei alterna între șoc și furie reținută. Eduard părea complet dezorientat. Trebuie să fie o greșeală, a insistat el. Fiul meu este bine îngrijit. Nu aș permite niciodată nicio formă de rele tratamente. Medica expertă a intervenit. Domnule Munteanu, înțelegem preocuparea dumneavoastră. Tocmai de aceea, procedura va fi condusă cu toată grija și respectul. Aveți dreptul să însoțiți, dar trebuie să procedăm imediat. Unde este Bogdan? A întrebat consiliera. În cameră tocmai a luat vitaminele, a răspuns doamna Iosefina, înainte ca cineva să o poată opri. Vitamine? Medica expertă a schimbat o privire semnificativă cu consiliera. În acel moment, Rareș a făcut un pas înainte. Eduard, trebuie să vorbim, a spus încet. Știai asta? A întrebat Eduard, confuzia făcând loc furiei.
Știu mai mult decât mi-aș dori, a răspuns Rareș, înmânându-i o mapă. Aici este totul. Raportul chimic al ceea ce Veronica numește vitamine, fotografii, declarații ale foștilor angajați, rapoarte medicale. Am încercat să te avertizez de săptămâni. Eduard a deschis mapa cu mâini tremurătoare, în timp ce Veronica încerca să vadă conținutul peste umărul său. Eduard nu crede aceste minciuni, a exclamat ea. Aceasta este în mod clar o conspirație, probabil orchestrată de fosta ta soție. Rareș a fost mereu prea simpatic cu Mariana, dar Eduard era deja absorbit de dovezi, fața lui devenind din ce în ce mai palidă la fiecare pagină întoarsă. Când a ajuns la raportul toxicologic, ochii i s-au mărit. Benzodiazepine, antipsihotice. Ce este asta, Veronica? Medicamente prescrise de dr. Mureșanu pentru a-l ajuta pe Bogdan să se adapteze. S-a apărat ea. Știai asta? Știam de vitamine, nu de sedative puternice. Eduard s-a întors spre medica expertă. Care sunt efectele acestor substanțe asupra unui copil? Medica a explicat pe scurt riscurile și daunele potențiale. Eduard părea grețos. Vreau să-mi însoțesc fiul, a spus în cele din urmă. În timp ce urcau scările, Veronica a încercat să-i urmeze, dar a fost împiedicată de ofițeri. Rareș a observat scena, simțind un amestec de ușurare și aprehensiune. Adevărul ieșea în sfârșit la iveală. În cameră l-au găsit pe Bogdan semiconștient în patul său. Medica a efectuat o evaluare preliminară, fotografiind starea băiețelului și prelevând o probă de sânge. Consiliera DGASPC înregistra totul, în timp ce Eduard observa uluit starea fiului său. Este așa în fiecare zi?" a întrebat medica pe Eduard. Eu nu sunt acasă în timpul zilei în mod normal," a mărturisit Eduard, vizibil tulburat. Când ajung seara, el este deja mai bine, doar tăcut. Domnule Munteanu, fiul dumneavoastră trebuie dus imediat la spital pentru o evaluare completă și o posibilă detoxifiere, a declarat medica cu fermitate. Rezultatele preliminare sunt consistente cu utilizarea cronică de substanțe psihoactive inadecvate vârstei sale. Eduard a fost de acord fără ezitare, șocul făcând loc determinării. Când se pregăteau să plece, Bogdan s-a trezit parțial și, văzând oamenii străini, s-a agățat disperat de tatăl său. Nu lăsa pe mătușa Veronica să arunce plușelul, tată, a implorat cu voce slabă. Te rog, promite. Eduard l-a îmbrățișat pe fiul său cu lacrimi în ochi. Nimeni nu-ți va lua nimic, fiule. Promit. În timp ce Bogdan era pregătit pentru transport, Rareș și Eduard au schimbat o privire plină de semnificație. Nu era nevoie de cuvinte. Tatăl înțelesese în sfârșit gravitatea situației. La parter, Veronica privea scena cu un amestec de furie și disperare, deja la telefon cu avocații. Când ambulanța a plecat luându-l pe Bogdan, Eduard și delegația oficială, Rareș a rămas în conac. Veronica s-a apropiat de el cu fața contorsionată de furie. Vei regreta asta, a șuierat ea. Când această farsă se va termina și adevărul va ieși la iveală, mă voi asigura că nu vei mai lucra niciodată în acest oraș. Rareș a privit-o calm. Adevărul iese deja la iveală, Veronica, și nu este de partea ta. În timp ce ieșea din conac, Rareș știa că bătălia abia începea. Veronica era periculoasă, mai ales acum că era încolțită, dar pentru prima dată în luni exista o speranță reală pentru Bogdan și asta era tot ce conta. Spitalul Elias nu i-a părut niciodată lui Eduard atât de impunător ca în acel moment. Așezat în sala de așteptare a secției de pediatrie, aștepta rezultatele analizelor complete ale lui Bogdan. Orele se târau în timp ce o echipă multidisciplinară îi evalua fiul, toxicologi, neurologi, psihologi infantili și asistenți sociali. Rareș a sosit discret, aducând o valiză cu haine și obiecte personale ale lui Bogdan, inclusiv inseparabilul plușel. Cum este?" a întrebat așezându-se lângă Eduard. Stabilizat, dar medicii sunt îngrijorați de nivelul substanțelor din organismul lui, a răspuns Eduard, cu vocea gâtuită. Cum de nu am observat, Rareș? Cum am putut fi atât de orb? Rareș a ezitat, alegând cu grijă cuvintele. Veronica a creat o iluzie perfectă. Știa exact cum să manipuleze situația, cum să-l izoleze pe Bogdan, cum să te facă să crezi că totul era sub control. Eduard a clătinat din cap, descurajat. Mi-am trădat propriul fiu. Am lăsat o străină să-l otrăvească chiar sub nasul meu.
în timp ce eu eram prea ocupat cu ședințe și afaceri. În acel moment, dr. Sofia Munteanu, neurologul pediatru care conducea echipa, s-a apropiat cu o mapă de rezultate. Chipul ei era grav. Domnule Munteanu, avem rezultatele preliminare. Se confirmă prezența mai multor medicamente controlate în organismul lui Bogdan, în doze total nepotrivite pentru un copil. În plus, am identificat semne de malnutriție ușoară, deshidratare și indicatori semnificativi de stres prelungit. Edward și-a acoperit fața cu mâinile. Care sunt consecințele? A întrebat, temându-se de răspuns. Este prea devreme pentru a determina complet, dar Bogdan prezintă o întârziere cognitivă temporară, probleme de memorie pe termen scurt și de reglare emoțională. Lucrul bun este că am detectat la timp pentru a inversa multe dintre efecte. Ea a făcut o pauză. Va trebui să rămână internat cel puțin o săptămână pentru detoxifiere și stabilizare. Apoi, recomand terapie intensivă și monitorizare neurologică regulată. Voi face tot ce este necesar, a afirmat Edward. Mai este un lucru, a adăugat medicul. În timpul evaluării psihologice, Bogdan a dezvăluit alte tipuri de abuz pe lângă medicație. Aparent, era închis în dulapuri ca pedeapsă, privat de alimentație și supus unui terorism psihologic, constant, fiind amenințat că își va pierde obiectele de valoare emoțională, în special ursulețul. Edward a pălit și mai mult. Pot să-l văd?" a întrebat cu voce slabă. Da, dar doar pentru câteva minute. Este sedat pentru a ajuta la detoxifiere, dar într-un mod controlat și adecvat vârstei sale. În camera de spital, Bogdan părea și mai mic între cearșafurile albe și echipamentele medicale. Edward s-a apropiat cu precauție, luând mâna micuță a fiului său între ale sale. Tată, a murmurat Bogdan, deschizând ochii pentru scurt timp. Sunt aici, fiule, și nu plec nicăieri, a promis Edward. Unde e plușelul? A întrebat băiețelul, cu vocea aproape inaudibilă. Rareș a intervenit, înmânându-i ursulețul uzat. Bogdan l-a îmbrățișat imediat, relaxându-se vizibil. Unchiul Rareș a venit și el, a spus Edward. Un mic zâmbet a apărut pe fața lui Bogdan. Ți-ai ținut promisiunea, a șoptit el lui Rareș înainte de a adormi din nou. Acele cuvinte simple i-au umplut ochii lui Rareș de lacrimi. În timp ce ieșeau din cameră, Edward s-a întors spre el. Mulțumesc că ai făcut ceea ce eu ar fi trebuit să fac. Că ai văzut ceea ce eu am refuzat să văd. Înapoi, în sala de așteptare, i-au găsit pe Teodora Alexandrescu vorbind cu asistentul social al spitalului. Edward, trebuie să discutăm pașii legali următori, a spus avocata. Situația este acum mai complexă. Rapoartele medicale confirmă suspiciunile noastre și agravează situația juridică a Veronicăi. Ce se întâmplă acum? A întrebat Edward. Parchetul a fost deja notificat și va prelua acuzația formală. Între timp, măsura protectivă a fost extinsă, interzicându-i Veronicăi să se apropie de Bogdan sau de reședința familială. Asta înseamnă că ea este? Deocamdată este în libertate, dar sub monitorizare. Însă, cu dovezile medicale, este probabil să fie decretată arestarea preventivă în următoarele zile. Edward a încuvințat, încă procesând totul. Mai este un lucru pe care trebuie să-l discutăm, a continuat Teodora, ezitantă. Mariana Prado. Edward s-a încordat vizibil. Ce are ea de a face cu asta? Este în România, Edward. Ea ne-a ajutat să accelerăm procedurile legale, folosind contactele sale din presă pentru a pune presiune pe sistemul judiciar, fără a-l expune pe Bogdan, a explicat Teodora. Și vrea să-și vadă fiul. Absolut nu, a reacționat Edward imediat. După ce l-a abandonat. Ea nu l-a abandonat pe Bogdan, a întrerupt Rareș. Veronica a blocat sistematic toate încercările de contact. Intercepta scrisori, cadouri, apeluri. Mariana nu a renunțat niciodată la fiul ei. Edward l-a privit pe Rareș cu un amestec de surprindere și trădare. De cât timp ești în contact cu ea? Doar câteva zile. Teodora a localizat-o ca parte a investigației, a explicat Rareș. Edward, știu că există o poveste complicată între voi, dar în acest moment Bogdan are nevoie de tot sprijinul posibil. El întreabă de mama mai mult decât îți imaginezi. Edward a respirat adânc, luptând împotriva anilor de resentimente. Mă voi gândi la asta, a cedat în cele din urmă.
Acum trebuie să-mi sun avocatul. Situația cu Veronica trebuie rezolvată imediat. În timp ce Eduard se îndepărta pentru a face apelul, Teodora a comentat cu Rareș. El mai are un drum lung de parcurs pentru a-și accepta partea de responsabilitate în toate acestea. Va ajunge acolo, a răspuns Rareș. În adâncul sufletului își iubește fiul mai presus de orice. În dimineața următoare, ziarele și portalurile de știri explodau cu titluri despre caz. Veronica, mereu activă pe rețelele sociale, a lansat o contraofensivă imediată. Videoclipuri pline de lacrimi susținând persecuția, interviuri exclusive în care se portretiza ca victima unei conspirații, postări elaborate descriind dragostea ei pentru fiul vitreg. Simultan a început o campanie de defăimare împotriva lui Rareș. Au apărut surse anonime, susținând că el nutrea o obsesie pentru ea, că era în complot cu Mariana pentru a extorca bani de la familie, că avea un istoric de instabilitate emoțională. În câteva ore, Rareș și-a văzut imaginea distrusă sistematic, cu fotografii vechi din viața sa personală fiind expuse și distorsionate. Era de așteptat, a comentat Teodora, arătându-i lui Rareș titlurile pe tableta sa. De aceea am documentat totul atât de meticulos. Adevărul prevalează întotdeauna, dar trebuie să fim pregătiți pentru războiul murdar. Conacul Munteanu a fost înconjurat de reporteri, în timp ce Eduard a rămas la spital cu Bogdan. Rareș, la indicația Teodorei, s-a cazat într-un hotel discret pentru a evita hărțuirea presei. Chiar și așa, a primit amenințări voalate prin telefon și chiar și-a găsit mașina vandalizată în parcarea hotelului. Pe măsură ce scandalul creștea, au apărut noi martori. Grădinarul Conacului a confirmat că a văzut-o pe Veronica, închizându-l pe Bogdan în cămăruța de scule. O profesoară particulară a relatat cum băiețelul ajungea somnoros și confuz la ore. Șoferul familiei a descris episoade în care Veronica modifica vitamina în funcție de angajamentele sociale pe care le avea în acea zi. După 3 zile de internare, Bogdan a început să arate semne clare de îmbunătățire. Retragerea controlată a substanțelor toxice a permis personalității sale originale să iasă treptat la suprafață. Mici zâmbete, interes reînnoit, pentru desene și cărți, momente de vivacitate care nu mai fuseseră văzute de luni de zile. Medicii spun că recuperarea va fi lentă, dar consistentă, i-a spus Eduard lui Rareș în timpul unei vizite. Fizic este deja mai bine, emoțional, avem un drum lung de parcurs. Terapia va ajuta, a răspuns Rareș, și un mediu sigur și iubitor. Eduard a ezitat, părând să se lupte cu o decizie internă. Am vorbit cu Mariana ieri, a dezvăluit în cele din urmă. A fost surprinzător de civilizat. Ea a adus dovezi ale tuturor încercărilor de contact pe care le-a făcut de-a lungul acestor ani. Sute de e-mail-uri, înregistrări de apeluri, chitanțe de cadouri returnate. El a clătinat din cap. Veronica a interceptat absolut totul, a rescris complet narațiunea. Și acum am fost de acord să permită o întâlnire supravegheată între Bogdan și Mariana. Psihologii cred că ar putea fi benefic pentru el, atâta timp cât este bine condusă. Eduard a făcut o pauză. Rareș, trebuie să admit ceva. În timpul divorțului mi-am folosit influența și resursele pentru a distruge imaginea Marianei. Eram rănit, voiam răzbunare. Și Veronica m-a încurajat la fiecare pas. Acea mărturisire l-a surprins pe Rareș. Era prima dată când Eduard își admitea partea de vină. Nu este niciodată prea târziu să corectezi greșelile, a spus Rareș pur și simplu. În ziua următoare a avut loc reîntâlnirea dintre Bogdan și Mariana, monitorizată cu atenție de psihologii spitalului. Momentul în care băiețelul și-a văzut mama pentru prima dată în 2 ani a fost de o emoție copleșitoare. În ciuda confuziei mentale încă prezente din cauza medicamentelor, Bogdan a recunoscut-o pe Mariana instantaneu. Mami, te-ai întors cu adevărat?" a întrebat, cu ochii măriți de neîncredere. M-am întors, iubirea mea. Și nu voi mai pleca niciodată," a promis Mariana îmbrățișându-și fiul cu grijă printre tuburi și monitoare. Eduard observa de la distanță, cu sentimente contradictorii. O parte din el resimțea conexiunea imediată dintre mamă și fiu. O altă parte se simțea profund vinovată
că îl privase pe Bogdan de acea dragoste atât de mult timp. La o săptămână, după începutul internării, judecătoarea Claudia Munteanu a convocat o audiere preliminară pentru a evalua dovezile colectate. Amfiteatrul mare al Palatului de Justiție era plin, presă, specialiști curioși. Veronica a sosit escortată de o echipă de avocați scumpi, îmbrăcată sobru și discret, o imagine atent construită de mamă vitregă, dedicată și nedreptățită. Apărarea a încercat să invalideze probele, susținând că medicamentele făceau parte dintr-un tratament legitim pentru hiperactivitate și anxietate și că totul nu era decât o neînțelegere amplificată de o fostă soție rancunoasă și un angajat obsedat. Teodora Alexandrescu, reprezentând pe Bogdan ca tutore special, a prezentat dosarul complet, rapoarte de expertiză, declarații, rapoarte spitalicești și, crucial, extrase bancare obținute prin mandat judecătoresc care arătau achiziții recurente de la o farmacie din zona gri, cunoscută pentru vânzarea de medicamente controlate fără rețetă. Lovitura finală a venit când Teodora a prezentat curții o înregistrare audio obținută legal între Veronica și un furnizor străin, negociind achiziționarea de substanțe controlate. Judecătoarea a ascultat cu atenție toate dovezile înainte de a pronunța decizia preliminară. Având în vedere ansamblul probatoriu robust prezentat, dispun menținerea măsurii protective de îndepărtare a doamnei Veronica Santos de la reședința familială și de la orice contact cu minorul Bogdan Munteanu. Custodia temporară este acordată tatălui domnului Eduard Munteanu cu supravegherea regulată a DGASPC. Notific parchetul pentru aprofundarea investigației penale și o posibilă formulare a acuzației formale. În timp ce Veronica era condusă afară din tribunal, privirea ei s-a încrucișat cu cea a lui Rareș. Nu mai exista mască de perfecțiune sau zâmbetele repetate, doar o ură viscerală care promitea represalii. În fața Palatului de Justiție, Eduard l-a găsit pe Rareș și pe Teodora. Am obținut prima victorie, a comentat Teodora. Dar bătălia abia începe. Procesul penal va dura probabil luni de zile. Important este că Bogdan este în siguranță, a răspuns Rareș. Don Eduard, care fusese tăcut, a vorbit în cele din urmă. Am luat o decizie. Voi vinde conacul. Sunt prea multe amintiri acolo, majoritatea rele acum. Bogdan are nevoie de un nou început, un loc fără fantome. Este o decizie înțeleaptă, a fost de acord Teodora. Și mai este ceva, a continuat Eduard. Am vorbit pe larg cu Mariana. Revizuim acordul de custodie. Vom stabili o custodie comună, astfel încât Bogdan să poată reconstrui relația cu mama sa. Rareș a zâmbit, sincer surprins de transformarea lui Eduard. Tragedia, într-un fel, scosese la iveală ce era mai bun în el. Bogdan va fi externat mâine, a informat Eduard. Temporar vom sta într-un apartament pe care îl am în Floreasca. Aș vrea să vii cu noi, Rareș. Bogdan se simte în siguranță cu tine prin preajmă. Va fi o onoare, a răspuns Rareș emoționat de invitație. În acea noapte, în timp ce contempla orașul luminat de la fereastra hotelului, Rareș a reflectat asupra modului în care viața sa se schimbase complet în câteva săptămâni. Își pierduse locul de muncă formal, înfruntase amenințări, își văzuse reputația atacată public, dar câștigase ceva mult mai valoros, certitudinea că făcuse o diferență în viața unui copil nevinovat. La spital, Bogdan dormea un somn liniștit pentru prima dată în multe luni, îmbrățișat de fidelul său Plușel, fără teroarea vitaminelor sau frica constantă care îi dominase tânăra viață. Un mic zâmbet îi juca pe buze în timp ce visa la zile mai bune care în sfârșit păreau posibile la orizont. 6 luni au trecut de la acea zi fatidică în care adevărul despre Veronica a ieșit la iveală. Toamna sosea în București, pictând parcurile cu nuanțe aurii și roșcate. Într-un apartament spațios din cartierul Cotroceni, Bogdan, acum aproape de 8 ani, termina un desen colorat la masa din sufragerie. Rareș a observat cu satisfacție scena, băiețelul total concentrat, limba ușor scoasă într-un gest de concentrare infantilă, creioanele colorate împrăștiate în jur. Desenul arăta 3 figuri ținându-se de mână, un bărbat înalt, o femeie zâmbitoare și, la mijloc, un băiețel cu un ursuleț în brațe. Am terminat, a anunțat Bogdan ridicând cu mândrie opera sa. Este incredibil, campionule,
a lăudat Rareș, apropiindu-se pentru a vedea mai bine. Fancă măcanza șâmpie. În mic sunteți voi, tu, tatăl tău și mama ta. Bogdan a încuvințat, dar apoi a arătat spre figura masculină. Ăsta e tati, asta sunt eu cu plușelul și asta. A ezitat un moment, înroșindu-se ușor. Asta e mătușa Cristina. Rareș a zâmbit. Cristina Vasile era terapeuta infantilă a lui Bogdan, care în ultimele săptămâni începuse să frecventeze casa și ca prietena lui Eduard. Relația era recentă, dar promițătoare. Spre deosebire de Veronica, Cristina era sincer afectuoasă cu Bogdan, respectându-i mereu spațiul și timpul de adaptare. Ea vine la cină azi, nu-i așa? A întrebat Rareș. Da, și mama la fel. Este ziua mea să stau cu tati, dar azi vor fi toți împreună, a explicat Bogdan cu animația evidentă în vocea sa. Noua rutină a lui Bogdan includea împărțirea timpului între casa tatălui și apartamentul confortabil pe care Mariana îl închiriase în apropiere. Custodia comună, inițial tensionată, evoluase într-un aranjament armonios în care bunăstarea copilului era prioritate absolută. Recuperarea lui Bogdan depășise toate așteptările medicale. După detoxifierea completă, cogniția sa s-a îmbunătățit semnificativ. Ședințele de terapie l-au ajutat să proceseze traumele, transformând coșmarurile în amintiri care, deși dureroase, nu mai aveau putere asupra lui. Treptat, băiețelul timid și înspăimântat făcea loc unui copil vioi, curios și surprinzător de rezistent. Soneria a sunat, anunțând sosirea Marianei. Bogdan a alergat la ușă, animat. Mami! Uite ce am desenat! A exclamat, ridicând hârtia în timp ce Rareș deschidea ușa. Mariana, elegantă în simplitatea ei, s-a aplecat să-și îmbrățișeze fiul. Ochii ei străluceau de emoție la vederea desenului. Este superb, iubirea mea. Putem să-l înrămăm ca să-l ai atât la tati, cât și la mine. În timp ce Bogdan își ducea mama să-i arate noile jucării, Eduard a ieșit din birou, unde finaliza câteva e-mailuri. Mariana, ce bine că ai ajuns, a salutat cordial. Cristina a sunat și a spus că e pe drum. Relația dintre foștii soți, odinioară marcată de resentimente și acuzații, se transformase într-un parteneriat pragmatic axat pe bunăstarea lui Bogdan. Nu erau prieteni apropiați, dar reușeau să mențină o conviețuire respectuoasă și chiar ocazional relaxată. Rareș observa această evoluție cu satisfacție. De când cazul fusese rezolvat, el încetase să mai fie angajatul lui Eduard pentru a deveni un prieten apropiat al familiei și o figură constantă în viața lui Bogdan. Noul său rol de consultant independent în securitate corporativă și protecția copilului îi permitea să-și mențină independența financiară, în timp ce continua să fie prezent în viața băiețelului pe care îl ajutase să-l salveze. Cum merge noul proiect? A întrebat Eduard pe Rareș, în timp ce aranjau masa pentru cină. Avansăm mai repede decât mi-am imaginat, a răspuns Rareș cu entuziasm. Fundația are deja parteneriate cu 3 spitale și 5 școli pentru programul de identificare precoce a relelor tratamente infantile, iar canalul de denunțuri anonime a primit deja peste 100 de apeluri în prima lună. Fundația Un Nou Răsărit se născuse din experiența traumatică a lui Bogdan. Eduard, transformat de aproape tragedia cu fiul său, decisese să canalizeze resurse semnificative pentru a crea o organizație dedicată protecției copilului. Rareș fusese invitat să conducă inițiativa, aducând experiența și angajamentul său pentru a structura programe de instruire pentru educatori, campanii de conștientizare și linii directe de denunț. Soneria a sunat din nou. De data aceasta era Cristina, aducând desert și un mic pachet pentru Bogdan. Băiețelul a primit-o cu o îmbrățișare spontană, care vorbea volume despre conexiunea autentică pe care o stabiliseră. Am adus ceva ce am crezut că ți-ar plăcea, a spus ea, înmânând pachetul. Bogdan a deschis cu grijă hârtia, dezvăluind un kit de pictură profesional cu vopsele, pensule și o mică pânză. Wow! Acum pot picta tablouri adevărate, a exclamat uimit. Exact ca artiștii pe care i-am văzut la Mnar weekendul trecut, a zâmbit Cristina. Cina a decurs într-o atmosferă liniștită, cu Bogdan dominând conversația, povestind animat aventurile sale școlare și noii prieteni pe care și-i făcuse. Ochii îi străluceau, mâinile îi gesticulau energic, semne vitale ale unei copilării trăite în sfârșit în plenitudine.
Mai târziu, după ce Bogdan a adormit, adulții conversau în sufragerie. Am primit o notificare de la tribunal azi, a menționat Edward. Procesul Veronica este programat pentru luna viitoare. O tăcere momentană a plutit în cameră. Veronica petrecuse ultimele luni în arest la domiciliu, după o scurtă detenție preventivă. Investigația parchetului a scos la iveală tipare chiar mai tulburătoare decât cele suspectate inițial. Cum te descurci cu asta?" a întrebat Mariana pe Rareș. Zi de zi, a răspuns el sincer. Campania de defăimare a scăzut, dar încă primesc priviri ciudate în anumite locuri. Unii foști prieteni din înalta societate bucureșteană încă mă tratează ca pe un paria social pentru că am trădat o familie influentă. Adevărul prevalează întotdeauna în cele din urmă, a afirmat Cristina, cu înțelepciunea celui care a însoțit multe cazuri similare în practica sa clinică. Și cel mai important este că Bogdan este bine. Apropo, doctor Mureșanu a existat cu adevărat? A întrebat Mariana, referindu-se la presupusul pediatru pe care Veronica îl cita constant. Nu în felul în care îl descria ea, a explicat Edward. Există un medic cu acest nume de familie, dar el nu l-a consultat niciodată pe Bogdan. Veronica a folosit o singură consultație cu el pentru o răceală ușoară, ca pretext pentru a falsifica o relație medicală continuă și prescripții care nu au existat niciodată. Manipularea era atât de elaborată, a comentat Mariana clătinând din cap. Încă mi este greu să înțeleg cum cineva poate planifica așa ceva. Raportul psihiatric al acuzației sugerează un caz clasic de sindrom Münchhausen prin procură, complicat de motivații financiare, a explicat Cristina. Ea căuta simultan admirație socială, ca mamă vitregă dedicată a unui copil problematic, și pavea drumul către controlul financiar prin Edward. Izolându-l pe Bogdan și ținându-l dopat, ea elimina principala legătură emoțională a lui Edward, făcându-l mai dependent de ea. Conversația a fost întreruptă de sunetul telefonului mobil al lui Rareș. El a verificat mesajul și ochii i s-au mărit ușor. Este Teodora, a spus, referindu-se la avocată care îi ajutase. Veronica a trimis o scrisoare prin avocații ei. Practic, își admite vina și renunță la orice pretenție asupra bunurilor sau resurselor familiei Munteanu în schimbul unei înțelegeri judiciare. Caută reducerea pedepsei, a comentat Eduard cu amărăciune. Probabil a fost de acord Rareș. Teodora vrea să știe dacă suntem interesați să acceptăm înțelegerea, ceea ce ar evita ca Bogdan să fie nevoit să depună mărturie în proces. Dacă asta îl va scuti pe fiul nostru de a retrăi trauma, sunt de acord, a spus Mariana imediat. Eduard a încuviințat. Voi informa că suntem deschiși la negociere, cu condiția ca pedeapsa să fie semnificativă și să includă interdicția permanentă de contact cu Bogdan. În săptămânile următoare, acordul a fost finalizat. Veronica urma să execute o pedeapsă, în regim semideschis, pentru administrarea de substanțe nocive și rele tratamente, fiindu-i permanent interzis să se apropie de Bogdan sau să exercite orice funcție care implica contactul cu copii. Campania mediatică împotriva lui Rareș a încetat complet ca parte a acordului. Viața își urma cursul. Bogdan prospera la noua școală, unde nimeni nu-l cunoștea ca băiețelul din cazul de abuz. Edward și Mariana fuseseră atenți să-i protejeze identitatea de expunerea publică. Notele sale se îmbunătățeau constant, iar pasiunea pentru artă pe care Cristina o ajutase să o trezească înflorea în desene și picturi frumoase care decorau atât apartamentul tatălui cât și cel al mamei. Edward și Cristina își aprofundau relația cu prudență și respect pentru spațiul lui Bogdan. Mariana începuse să-și reconstruiască cariera, acum ca fotograf, capturând momente speciale ale familiilor și copiilor, o modalitate de a-și transforma propria durere în ceva frumos și semnificativ. Într-o după-amiază însorită de primăvară, Fundația Un Nou Răsărit și-a inaugurat sediul propriu, un spațiu primitor în cartierul Victoriei. Ceremonia simplă a reunit susținători, profesioniști din domeniul protecției copilului și câteva familii deja beneficiare ale muncii organizației. Rareș, în calitate de director executiv al fundației, a discurs pentru micul public.
Adevăratul eroism nu stă în gesturi grandioase, ci în curajul de a vedea ceea ce alții ignoră, de a spăsa când este mai ușor să privești în altă parte și de a acționa când asta reprezintă un risc personal. El a făcut o pauză, privindu-l pe Bogdan, care zâmbea în primul rând. Această fundație s-a născut din durerea unui copil, dar și din speranța că putem construi o lume în care toți copiii sunt protejați, ascultați și iubiți. După discurs, în timp ce invitații circulau prin spațiu, Bogdan s-a apropiat de Rareș cu un pachet în mâini. Este pentru biroul tău nou. Unchiule Rareș a spus, înmânând pachetul pregătit cu grijă. Rareș a deschis cadoul, emoționat să găsească o pictură înrămată. Un băiețel și un bărbat, mergând de mână pe un drum însorit. Celebrul plușel în siguranță în brațul copilului. În colțul de jos, semnătura infantilă Bogdan M. și titlul simplu, Eroul meu. Asta este cel mai frumos cadou pe care l-am primit vreodată, Bogdan a spus Rareș, cu vocea gâtuită. Tati a spus că uneori trebuie să ne uităm înapoi pentru a ne aminti cât de mult am mers, a explicat băiețelul cu o înțelepciune care părea dincolo de cei 8 ani ai săi. Dar nu putem să ne uităm înapoi tot timpul, altfel ne împiedicăm pe drumul înainte. Rareș l-a îmbrățișat pe băiețel, uimit de reziliența și capacitatea sa de a transforma adversitatea în învățare. În acel moment a simțit că ciclul se încheiase în sfârșit. Copilul speriat și redus la tăcere pe care îl găsise în acel conac opulent făcuse loc unui băiețel încrezător și sigur, înconjurat de dragoste adevărată. Mai târziu, agățând tabloul în noul său birou, Rareș a reflectat asupra modului în care o poveste care începuse cu un pahar de vitamină, Rozalie, transformase atâtea vieți, inclusiv pe a sa. Ceea ce ar fi putut fi doar un alt caz de abuz redus la tăcere de influență și bani devenise un punct de cotitură, o oportunitate de răscumpărare colectivă. Fundația creștea în fiecare zi, extinzându-și aria de acoperire în alte orașe românești. Programul de instruire pentru educatori formase deja peste 200 de profesori pentru a identifica semnele precoce de abuz. Linia directă de denunțuri funcționa 24 de ore, oferind orientare și intervenție rapidă. Fiecare copil salvat era o victorie, fiecare familie restaurată o promisiune a unui viitor mai bun. În timp ce organiza documentele pentru o întâlnire cu potențiali parteneri, Rareș a primit o notificare pe telefonul său mobil, o fotografie trimisă de Eduard, arătându-l pe Bogdan zâmbitor la primul său meci de fotbal. Mariana și Cristina încurajând împreună de pe tribună. Un zâmbet larg i-a apărut pe fața lui Rareș. În cele din urmă, asta era ceea ce conta cu adevărat. Nu pedepsirea vinovaților, nu recunoașterea publică, ci oportunitatea de a vedea un copil recuperându-și dreptul fundamental de a fi pur și simplu copil. De la paharul roz la terenul verde de fotbal, de la conacul tăcut la strigătele animate de încurajare, de la întunericul dulapului de pedepse la strălucirea soarelui de după amiază, transformarea era completă. Bogdan era în sfârșit liber să crească, să viseze și să-și coloreze propriul drum, protejat de o rețea de dragoste autentică pe care niciun prădător nu ar mai putea o rupe. Privind pe fereastră la orașul care nu se oprea niciodată, Rareș a făcut o promisiune tăcută tuturor copiilor anonimi care încă își trăiau durerile secrete. Povestea lui Bogdan nu va fi unică. Fiecare pahar roz va fi descoperit, fiecare șoaptă va fi auzită, fiecare lacrimă ascunsă va fi văzută. Pentru că atunci când cineva decide să vadă invizibilul și să acționeze pentru imposibil, miracole cotidiene se întâmplă și numim asta justiție. Sfârșitul poveștii, dragi ascultători, sperăm că povestea lui Bogdan și a lui Rareș v-a atins profund inimile. Pentru a continua această călătorie de emoții și reflecții, am pregătit o listă de redare specială cu povești la fel de emoționante care explorează reziliența umană în fața adversităților. O puteți găsi făcând click pe linkul din stânga videoclipului. Dacă această narațiune a trezit ceva în voi, nu uitați să vă abonați la canalul nostru și să dați un like acestui videoclip. În fiecare zi aducem povești unice care explorează complexitățile vieții și ne fac să reflectăm asupra propriei noastre umanități. Vii ar plăcea mai multe povești despre protecția copilului,
depășire sau alte teme care abordează forța spiritului uman, lăsați-ne în comentarii. Participarea voastră ne ajută să creăm conținuturi din ce în ce mai semnificative. Până la următoarea poveste.